Bună ziua, doamnelor și domnilor, vă spune Ovidiu Ghinea la o nouă ediție a emisiunii Portret de Fermier. Suntem în localitatea Cocon din județul Călăraș și stăm de vorbă cu domnul Alin Căprilă. Bună ziua și bine v-am găsit! Erați un cunoscut crescător de vacă de carne și erați chiar, pot spune, reprezentativ pentru zona asta prin genetica pe care o aveați, prin felul în care se dezvoltau animalele, prin condițiile de bunăstare. Ce s-a întâmplat de a trebui să renunțați la cele mai multe dintre animale? Data trecută când ați fost la noi, curtea era mult mai animată, mult mai vie. Mai avem câteva capete, dar sunt pur și simplu o chestie personală, o plăcere personală de a-mi păstra câteva animăluțe de drag. Din păcate, noi am renunțat la zootehnie între timp. Este un cumul de factori, nu pot să spun că a fost doar o chestie care a generat lucrul ăsta, este un cumul de factori. Aș menționa de la dificultatea de a găsi niște oameni cu care de a coagula o echipă sănătoasă de muncitori până la agresivitatea statului român cu antreprenorul din zona asta de zootehnie. De, cumulate toate chestiile astea, ne-au dus la concluzia de a renunța la zootehnie. E adevărat că ați renunțat și într-un an agricol greu, atunci nu prea s-au făcut nici produse în zona de vegetal, poate a contribuit și lucrul ăsta. Este momentul care a declanșat. Noi am vrut să restrângem un pic activitatea. În 2020 a fost un an groaznic pe partea de sud a țării, inclusiv și la noi aici. Inițial am vrut să vindem 50 de capete, să avem destul furaj pentru ce rămâne în curte. De acolo am fost... APIA a vrut să ne penalizeze de trei ori numărul animalelor, sau asta a fost prima informație pe care eu am primit-o de la APIA, să ne penalizeze de trei ori numărul animalelor vândute pe trei ani în urmă și să intrăm și la sancțiuni multianuale. M-am documentat, am solicitat clarificări către APIA și până la urmă ne-a tăiat subvenția inclusiv pe cele 100 și ceva de capete care rămăseseră în curte. Lucru care mi-a dat de gândit, ne-a dat de gândit că suntem și eu și fratele implicați aici și ne-a dus la concluzia că atunci când ne este mai greu statul să vină cu asta o chestie agresivă și, faptul că erau noastră, foarte mulți lucrători în diferite servicii din zonă pe aici care vă tot vizitau aproape zilnic. Nu știu dacă aproape zilnic, dar fără să exagerez, cred că aveam undeva peste 15 controle pe an. Suntem în ultimii 3 ani, sunt societăți pe aici care, sau pe zona noastră care nu au fost controlate niciodată. Noi suntem la control, cel mai riguros control de la APIA de 3 ani încoace. Ultima oară mi s-a spus că am ieșit bine cu un an înainte, de-aia am mai fost selectați încă un an. Păi evit să vină să se mute la noi aici, dacă suntem atât de plăcuți și tot vor să ne controleze tot timpul. Nu ascundem nimic, nu facem nimic anapo, dar nu încercăm să fentăm legea, nu încercăm să facem nimic pe lângă lege. Nu înțeleg de unde controlele astea atât de repetate și atât de multe, dar dacă așa gândim noi că trebuie să funcționăm, eu nu pot să am grijă și de sectorul zootehnic, să am grijă și de câmp, să fac și documente. Nu pot să le țin pe toate fizic, nu am cum. Și duce fermierul, sau cel puțin pe noi, ne-a dus la un punct la care am renunțat. A trebuit să renunțăm și la proiectul european pe care îl aveam pe zootehnie de dezvoltarea fermei. Iarăși am... Fără să exagerez, am un metru cub de documente adunate pe un dosar european. Și am făcut decât un prim pas în implementare. Un metru cub de documente. Sunt peste 50 de biblorafturi cu documente adunate foaie cu foaie. Am alergat ani de zile să adunăm, mi se pare ridicol să umblu 7 luni de zile prin instituții, să adun
avize și autorizații și dosare de prezentare peste tot și poveste la fiecare instituție cu un proiect. Despre ce proiect era vorba? Era un proiect de dezvoltare a fermei, conținea un graj de animale, abatorizare cu clădirile aferente, cu filtre sanitare, vestiare și așa mai departe, magazin de desfacere, respectiv 3 silozuri de cereale, însumând undeva la 2100 de tone de depozitare cereale. Vrea să închideți lanțul. Da, asta era ideea, asta am vrut să facem, asta ne-am dorit. Asta e, nu a ieșit. Regretați foarte tare că n-ați putut să duceți proiectul ăsta, că presupun că ați avut și niște cheltuieli pe lângă timpul pierdut. Nu regret cheltuielile, regret faptul că nu am reușit să facem lucrul acesta. Nu cheltuiala este principalul ofie. E un vis care n-a mai devenit realitate. E o dorință destul de mare. Imaginați-vă că eu am pregătit la documente pentru proiectul ăsta ani de zile. A durat peste un an și jumătate numai să introduc terenul în intravilan pentru a construi pe el, să respectăm condițiile de distanțe minime, condițiile impuse de DSP. Da, din păcate sunt mulți în situația dumneavoastră și cred că lucrul ăsta ar trebui să dea de gândit. Ar trebui să dea de gândit noi ăștia mulți care renunțăm, noi ăștia care mai încercăm să facem ceva. Noi încercăm să punem mâncare de calitate pe masa românului. Implementând un proiect de genul ăsta nu face doar Alin un business extraordinar. Generează și locuri de muncă în zona în care este. Iese și cu un produs de calitate în piață. E un lanț de situații care se țin de proiectul respectiv, nu doar reușita unei persoane sau a unei societăți. Dacă noi toți nu înțelegem chestiile astea și ne comportăm în... Noi toți vorbesc și legat de producători și de fermieri și de instituții, indiferent care este numele instituției, noi toți trebuie să înțelegem că privatul trebuie să lucreze într-o armonie cu statul. Privatul nu e un dușman, statul nu e un dușman. Dar trebuie să înțelegem chestiile astea toți oamenii implicați. Când o să le înțelegem, poate o să fie altfel. Deocamdată nu cred că le înțelegem cu toți. Ați vrut în vreo clipă să vă reîntoarceți în Marea Britanie? Pentru că știu că ați venit de acolo cu niște bani, i-ați băgat aici în ferma asta și mă gândesc că sunt astfel de momente în care vrând nevrând îți trece prin minte. M-am întrebat, nu, dacă am ales să venim, noi încă n-am depus armele. Ferma încă există, lucrăm aproximativ 600 de hectare de teren agricol. Am suspendat sectorul ăsta momentan. Nici din zootehnie nu am vândut absolut niciun șurub din tot ce am folosit. Încă am totul în poziție, dacă sectorul ăsta o să cunoască niște momente prielnice, cred că o să ne reîntoarcem cu mare drag. De plecat în Marea Britanie, nu știu, sunt vremuri foarte tulburi la nivel de mapamond acum. Nu e momentul să facem schimbări majore și nici nu mi-aș dori, eu vreau să continui ferma asta, nu... De-aia am venit, mergem înainte. Bun, haideți să vorbim atunci despre ferma pe care o aveți în momentul ăsta. Spuneați că munciți aproximativ 600 de hectare. A fost un an bun, anul trecut, din punct de vedere agricol. Să dea Dumnezeu să fie și anul ăsta. Cum stați ca nivel al precipitațiilor până în momentul ăsta și mai ales ce faceți dacă precipitațiile astea nu vin? Eu cam știu ce vreți să faceți, dar vreau să afle și telespectatorii. Dacă am plecat de la ideea noi vrem pământ, noi vrem și apă acum. Nu ne ajunge doar pământ. Ne-am dorit să facem un sistem de irigație. Lucrurile stau în felul următor. Pe zona noastră aici e un pic ciudat. Au băgat apă pe un canal din proximitate.
La modul la care România sau cum ne pune guvernul la dispoziție să ne organizăm în OAI-uri și să accesăm proiecte, să cerem apă, structura terenurilor din localitate sau modul în care este împărțit terenul în localitate nu prea îmi dă mie posibilitatea să iau frâiele să organizez un OAI sau să fiu parte dintr-un OAI. Suprafața pe care o pot iriga dacă băgăm apă pe canal este extrem de mică. Ar trebui să ni se pună și alte pârghii la dispoziție, nu numai un OAI, nu am făcut OAI, nu mai avem irigații. Eu cred că ar fi o soluție, acum ar trebui să avem și să ni se dea dreptul, cred că ar fi o soluție și apa freatică. Cel puțin nu vor să ne dea acces la apă freatică, să facă o derogare, cum ne dă la tratamentul de sămânță, să facă o derogare pentru 2 ani, până e cineva în stare să organizeze un OAI sau până se pune în mișcare ceva irigații pe zona noastră, să ne putem salva fermele sau să ținem o linie de plutire folosind apă freatică. Îmi povestesc până să începem acest material că sunt anumite persoane care au reușit să facă irigat prin picurare. Vă tentează, știu și pe dumneavoastră. Mă tentează, da. Asta este, deocamdată studiez, încerc să găsesc varianta optimă pentru a iriga o suprafață cel puțin în proximitatea fermei. Avem undeva la 70 de hectare în jurul fermei și măcar pe astea să încercăm să facem, să spargem gheața cu un sistem de irigații. Am tot studiat. Sunt fermieri care fac picurare, da, și o parte din ei s-au declarat foarte mulțumiți. Tind să merg în zona aia. Acum nu sunt convins 100%, dar pe picurare cred că o să aleg soluția pe ce vrem să facem. Da, spuneați de niște producții care într-adevăr ar trebui să fie un etalon pentru mulți care fac agricultură și folosesc sistemele de irigații, dar întâi să le vedem implementate și apoi cu siguranță că vom mai discuta și despre ele. Acest nou PNS e în chinurile facerii, pentru că România trebuie să ducă către Bruxelles cu un draft al PNS-ului. Ce ați dori dumneavoastră să prevadă acest PNS încât să meargă și sectorul zootehnic și cel vegetal? Domnule, pe sectorul zootehnic eu văd unde am pierdut timp și unde am pierdut, unde n-am putut să, sau organizarea mea nu a fost una cu realitatea. Eu cred că un set de proiecte de care se știe aproape sau absolut toate instituțiile care își dau cu părerea în avizarea proiectului, în autorizare, funcționare și așa mai departe, să aibă habar, să aibă cunoștință. Un abator sau un graj de animale nu trebuie să aibă un design special. Putem să facem un set de proiecte care să conțină tipul de abator 1, 2 și 3, un set de proiecte care să conțină tipul de grajduri 1, 2 și 3. Fermierul s-a dus și a ales o combinație abatorul 1, grajdul 2, magazinul 3 și cu alea să treacă ca fulgerul prin instituțiile statului. Eu am trăit experiența, am mers cu abatorul, mi s-a aprobat fluxul tehnologic, am mers în următoarea instituție, n-a mai fost bun, l-am modificat, m-am întors iarăși în prima instituție, unde iarăși n-a fost ceva bun, iar am modificat și așa am stat luni de zile între instituții, modificând la proiecte și depunând de aviz de principiu, de aviz de nu știu care și așa mai departe. Timp care m-au costat foarte scump. Piața materialelor de construcții nu a așteptat să mă plimb eu printre instituții, nu a așteptat să modific eu proiecte și să iau avize și am ajuns la punctul când să implementăm să costurile să nu mai semene cu cele puse pe foaie. Vorbeam noi dățile trecute și despre faptul că în zona noastră a României, în jurul României, se petrec foarte multe evenimente neplăcute. E posibil să
avem un război între Rusia și Ucraina, Doamne ferește. N-am ridicat întâmplător subiectul ăsta. Poate că dacă am reușit să ne creăm o independență alimentară, am fi un popor fericit. România are posibilitatea să facă chestia asta și are posibilitatea să o facă fără un efort prea mare. Noi trebuie să avem o siguranță alimentară și când vorbesc siguranță alimentară, nu doar depozite de grâu. Că știu că sunt ceva, statul are ceva depozite, siguranță națională, ceva de genul ăsta. Noi trebuie să avem o siguranță alimentară și pe carne, și pe cereale, și pe ceea ce poate constitui, eu știu, hrană pentru populație în niște situații extreme. Putem face chestia asta, numai că trebuie să fie voință. Da, putem face lucrul ăsta. Important e să fie voință și să fie lăsați să muncească, să fie stimulați cei care vor să facă lucrul ăsta. Dumneavoastră sunteți unul dintre ei. V-ați arătat de fiecare dată disponibilitatea pentru a munci și cred că, așa cum îmi spuneau mulți alți fermieri, dorința cea mai mare a unora dintre ei e să fie lăsați în pace de către anumite instituții ale statului. Nu spun să nu fie controlați, ci să nu se facă un abuz, un exces în zona asta, pentru că atunci lucrurile nu vor merge așa cum ne dorim și mulți vor pune batista pe țambal, cum se spune în popor. Vreau să vă fac un mic rezumat legat de birocrație. Un animal trebuie declarat în maxim 6 zile de când s-a născut. Crot aliat, declarat într-un program național, într-o bază de date națională. Declarația din baza aia de date, eu trebuie să o printez și cu o cerere să o duc la DSV să cer un pașaport. Asta toate în timp scurt, foarte scurt. Trebuie să existe un registru de urmărire zilnică, registru de morți, registru intrări-ieșiri, registru de fermă, registru de animale moarte. În momentul în care a decedat un animal, îi trebuie act de deces, îi trebuie ieșire către neutralizare. Proces verbal că s-a încărcat în mașina de neutralizare, proces verbal de spălare de faptul că a fost dezinfectată mașina respectivă. Registru de tratamente, registru intrări de magazie tratamente. Adică poți să vă înșiri chestia asta, registre peste registre peste registre și nu vreți să vedeți cum arată un registru de fermă, inclusiv temperatura animalului dimineață și seara. Dacă are crotalii, dacă nu are crotalii și ce temperatură a avut animalul. Dom'le, dacă noi nu renunțăm la... Mi-au cerut inclusiv halate pentru angajați la una din vizite. Eu n-am văzut niciun fermier britanic cu halat pe câmp. N-avem cum să umblăm să facem zootehnie în halat. Nu știu de unde dracu există bazaconiile astea în legislația românească sau cum Dumnezeu mi-a cerut mie așa ceva. Pe mine chestiile astea m-au făcut să renunț. Eu nu am cum să țin 10-15 registre și să fiu și certat că dacă mie mi se găsește ceva în neregulă pe bunăstarea animalelor, eu am grijă de ele că așa știu eu că e moral și că așa știu eu că trebuie. Eu nu-mi bat joc de animalele pe care le am în curte. Nu trebuie să fac un document să arăt că nu-mi bat joc. Dacă vor să vină să vadă dacă sunt nereguli, n-am nicio problemă, dar nu să fac o hârtie că nu fac nereguli. Asta mi se pare, numai la noi se poate face așa ceva. Da, eu aș ridica o întrebare pentru cei care dau dovadă de atât de mult exces. De ce nu sunt foarte atenți sau mai atenți cu marfa din import care intră în România și pe care noi o consumăm de foarte multe ori netestată, neverificată? Poate că cineva ar trebui să ia aminte și să îi mai verifice și pe cei care importă din temiri unde fel și fel de produse care nu fac o concurență loială de foarte multe ori produselor noastre. De aceea vin încă o dată în fața telespectatorilor și le spun să consume produse
românești produse de aici, din țară. Domnul Căprilă, nu știu câte minute mai avem la dispoziție, cred că mai sunt aproximativ 4 minute. Timpul trece repede când ai ce discuta. Am vorbit un pic și despre PNS-ul ăsta și despre așteptările pe care le aveți. Îmi spuneați că sunteți decisi, hotărâți să irigați. Ne dorim irigații și pe PNS. E o chestie foarte importantă. Chiar dacă fostul ministru al Agriculturii a tratat subiectul acesta cu un oarecare dezinteres, e o chestie extrem, extrem, extrem de importantă. N-am nici 10 ani de agricultură, sunt un fermier relativ tânăr. Eu văd schimbare în ultimii ani, o schimbare destul de ciudată și destul de neplăcută. S-ar putea ca cifrele alea cu care agricultura participă la bugetul țării, s-ar putea ca siguranța, cu ghilimele de rigoare, siguranța pe care noi o asigurăm prin producțiile noastre să fie din ce în ce mai mică în anii următori. Noi trebuie să ne asigurăm de niște producții minime măcar. Neavând irigații, nu o să putem să facem lucrul ăsta. Spuneți-mi cu cât ar trebui să fie vândute cerealele în anul ăsta în care prețul îngrășămintelor a explodat. Motorina de asemenea este foarte, foarte scumpă. Implicit, forța de muncă începe să coste mai mult. Am să citesc pe domnul Tabăr. Am văzut că a avut un interviu la dumneavoastră zilele trecute și a lansat dânsul un preț. Am să citesc prețul dânsului. 1,6, 1,7 la grâu ar fi un preț corect. Nu știu dacă o să-l primim. Văd că la tot în emisiunea la dumneavoastră am văzut, sau mă rog, am dedus informația că America stă bine pe îngrășăminte, Rusia stă bine pe îngrășăminte. Sunt doi jucători mari din bursă care influențează foarte mult. Dacă noi o să producem, noi toată Europa o să producem scump și o să vindem ieftin, o să fie un dezastru. Suntem la finalul emisiunii noastre, să sperăm că unele lucruri se vor mai corija. Avem cu toții încredere, trebuie să fim optimiști. Spunea cineva că fermierul, dacă nu e optimist, a doua zi îi pune lacătul pe ușă. E în fișa postului să fie și optimist. Trebuie să fie optimist și sper eu că acest optimism să fie susținut și de către cei care conduc România în ziua de astăzi, să fie ajutați, sprijiniți și, dacă nu se poate, măcar să nu fie încurcați de către fel și fel de funcționari care de multe ori își depășesc atribuțiile postului. Mulțumesc mult de tot! Vă mulțumesc frumos și eu!